Bună ziua tuturor! Astăzi voi face un videoclip diferit și o să vă rog să îmi spuneți dacă vă plac astfel de videoclipuri sau nu. Sunt videoclipuri scurte pe care voi încerca să le pun zilnic, de preferat dimineața, ca să vedeți fiecare dintre voi mesajul persoanei la care vă gândiți. Avem 5 variante, varianta numărul 1 maro, varianta numărul 2, varianta numărul 3 ulcica neagră, varianta numărul 4 ulcica verde și varianta numărul 5 ulcica roșie. Voi alegeți una dintre cele 5 variante și vă gândiți la o persoană sau puteți să puneți câte o persoană pentru fiecare variantă. Da? Și atunci să vedeți persoana respectivă ce încearcă să vă transmită pentru fiecare zi în parte. Poate să fie persoana iubită, poate să fie un prieten, prietenă, poate să fie unul din părinți, poate să fie frați, surori și așa mai departe. Da? Ok, și o să încep cu prima variantă pentru cei de la... O să dau puțin la o parte ca să nu vă încurcați voi. Așa, pentru cei de la ulcica maro. Să vedem ce încearcă să vă transmită persoana... Deja a ieșit un bilețel, vedem dacă mai iasă încă vreunul. Ok, a ieșit. Ok. Hai să vedem ce încearcă să vă transmită persoana la care voi v-ați gândit. De ce mă iubești? Wow! Iar al doilea bilețel, ce iasă aia vă spun, deci nu e nicio asta. Îmi mai poți acorda o șansă? Posibil ca voi cu persoana respectivă să fi avut niște discuții, să vă fi separat, să vă fi răcit și răspunsul îl știți doar voi. Ok, deci cam asta vrea pentru voi persoana la care v-ați gândit de la ulcica maro. Voi trece la varianta cu numărul 2, ulcica alb cu roșu. Hai să vedem. Gândiți-vă la o persoană să vedem ce vrea să vă transmită. Uite, deja au ieșit două bilețele la voi. Îți mulțumesc că ai avut răbdare. S-a terminat definitiv. Aici e un pic... Sau probabil așa gândește persoana că s-a terminat definitiv, pentru că voi probabil sunteți persoane mai hotărâte și atunci gândește că poate nu mai are nicio șansă. Se poate întâmpla și așa. Da? Ok. Voi trece la a treia variantă. Varianta de la ulcica neagră. Să vedem ce încearcă să vă transmită persoana de la ulcica neagră. O la voi trei bilețele, le voi citi pe toate trei, pentru că probabil sunt importante. Pun cariera pe primul loc, orice ar fi. Nu aș putea să accept să te văd cu altcineva. N-am mai avut niciodată o conexiune atât de intensă. Ce frumos! Pentru voi cei care ați ales ulcica neagră. Foarte frumos! Sper că vă plac astfel de bilețele pe care le v-am spus. Încerc să le fac în fiecare zi. Sunt videoclipuri scurte, dar sper să vă dea o stare de bine. Cel puțin, măcar așa, să ne amuzăm. Puțin. Ok. Voi trece la ulcica verde. Hai să vedem pentru cei de la ulcica verde ce încearcă să vă transmită persoana. Wow, a ieșit. Hai să vedem. Te urmăresc mereu. Și ți-am umblat în telefon sau geantă și am tras concluzii. E adevărat că ăsta nu e un gest prea frumos din partea persoanei la care voi v-ați gândit, pentru că nu se umblă niciodată în telefonul partenerului sau partenerei și mai ales în geantă. Indiferent dacă este soț sau iubit sau prieten sau cine o fi. Da? E cel mai urât gest din punctul meu de vedere. Pentru că o persoană dacă vrea să ascundă ceva, ascunde oricum. Bun, și voi trece și la ulcica roșie.
să vedem ce încearcă să vă transmită persoana de la Olcica Roșie. Așa, hai să vedem. Nu-mi pasă. Și încerc să mă regăsesc. Această persoană cred că mai mult a vrut de la voi să obțină ceva și cam atât, din punctul meu de vedere. Dar poate voi înțelegeți lucrurile astea într-un mod diferit. Eu cam atât am avut de spus. O să vă rog să lăsați un comentariu dacă v-a plăcut, dacă nu v-a plăcut. Dacă mai fac, să mai facă zilnic astfel de variante sau nu. Vedeți, videoclipul este scurt, este de 5 minute, deci poate fi văzut de toată lumea fără niciun fel de problemă. Eu vă mulțumesc și vă doresc o zi cât mai frumoasă în continuare. La revedere!